Bună dragilor și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, în cadrul căreia vreau să analizez puțin relația dintre tine și o anumită persoană sau relația dintre tine și ceilalți, la modul general vorbind. O să analizăm puțin prezentul, dar și viitorul acestei situații. Hai să vedem ce trebuie să știi tu în legătură cu această persoană sau, în general, ce trebuie să știi. Wow! A început citirea. Prima carte se pare că este acest rege de spade. Regele de spade care vorbește în primul rând despre o legătură cu o zodie de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător, dar tot această carte poate să vorbească și despre faptul că o relație din viața ta sau relația cu această persoană se clarifică. Poate să însemne și o perioadă de răceală în care nu comunicați foarte mult, o perioadă în care nu există foarte multă dragoste. Mai văd aici niște planuri sau niște strategii pe care le faceți împreună, da? Dar văd și faptul că sunteți uniți ori de niște acte, ori sunteți uniți de o situație legată de o instituție sau de o persoană cu uniformă. Să vedem în continuare ce trebuie să știi tu, să vedem ce este la baza manifestărilor tale, să vedem ce gândește cealaltă persoană, ce simte față de tine. La baza pachetului avem un 3 de monede. 3 de monede care vorbește despre o stabilitate foarte mare. Vorbește despre, probabil, un triunghi amoros pentru unii, dar pentru alții văd niște probleme aici legate de niște prieteni. E vorba de 3 persoane care sunt implicate în această poveste. Poate este vorba de o altă rudă, poate este vorba despre un vecin sau despre un prieten sau de o relație de triunghi amoros. Și cineva se bagă în această situație. Văd faptul că voi trebuie să învățați împreună dragostea. Trebuie să învățați împreună multe lucruri. Cartea poate să mai vorbească și despre acel moment în care poate vă puteți cunoaște prin intermediul unor prieteni sau vă puteți cunoaște prin intermediul unor cursuri. Alții poate v-ați cunoscut în timp ce studiați. Da? Să vedem acum cum ești tu în momentul de față. Păi avem aici un 6 de bâte. În momentul de față te văd bucuros, te văd cu o dorință foarte mare de a oficializa această relație, de a clarifica lucrurile. Pentru alții, tot această carte poate să vorbească despre acel moment în care îți dorești să fii apreciat, îți dorești să fii bine. Să vedem cealaltă persoană, 5 de bâte. În jurul tău este cineva care are probleme foarte mari. Este o persoană care are tot felul de activități de făcut. Poate în viața lui sau în viața ei este haos, este ceartă, este neînțelegere, văd gelozie. Este o persoană agitată în momentul de față pentru că nu știe cum să facă. Știe cum să acționeze. Să vedem ce simți tu, 7 de spade. Se pare că tu te simți puțin trădat, te simți puțin mințit în această poveste. Pentru alții poate chiar este vorba despre faptul că lucrurile nu merg acolo unde îți dorești și din acest motiv 7 de spade apare în sufletul tău. Poate discutăm despre un moment în care te gândești foarte serios, da? Să îți urmărești propriul interes într-o anumită situație sau cel puțin așa ar fi bine să faci. Să vedem ce simte cealaltă persoană sau ce simt ceilalți, ce se întâmplă. Și aici avem un as de bâte. Asul de bâte vorbește despre faptul că dacă ești o persoană singură, ai foarte mari șanse să apară cineva, doar că este o persoană care în momentul de față are niște probleme foarte mari. Se va simți foarte atras de tine în momentul în care te va cunoaște sau poate te-a cunoscut deja, însă momentan nu văd gânduri foarte serioase. Da? Sunteți în stadiu de a vă cunoaște.
Asul de bâte, în acest context, poate să mai vorbească și despre faptul că această persoană, în momentul de față, simte o pasiune față de tine, vrea să înceapă ceva nou cu tine, vrea să experimenteze ceva nou, alături de tine sau în general vorbind. O persoană foarte apropiată ție, văd că face o activitate nouă, învață ceva nou. Hai să vedem în mintea ta 8 de spade. Se pare că tu nu găsești o soluție la această situație. 8 de spade îmi spune că ești puțin blocat dintr-un anumit punct de vedere. Te simți undeva constrâns în relația asta. Parcă nici nu poți să vorbești sau parcă nici nu mai ai cuvinte. Să vedem ce gândește cealaltă persoană. Wow, regina de spade, foarte mult aer aici. Păi cealaltă persoană, văd aici că este sub influența reginei de spade. Adică în momentul de față dorește să clarifice lucrurile, vrea să dea dovadă de sinceritate, de claritate, dar văd și o puternică legătură cu o persoană ori mai în vârstă, ori este o persoană rece, o persoană detașată. În egală măsură poate să aibă probleme această persoană cu cineva care se ocupă cu actele sau pot fi probleme pe care le are legate de muncă. Acest om știe foarte bine ce vrea de la tine. Știe foarte bine, doar că, așa cum am spus, în momentul de față se află niște probleme. Dar uite, ce frumos se vede aici, regina de spade și cu regele de spade. Hai să vedem în continuare viitorul apropiat, ce se poate întâmpla aici. Avem un 2 de monede. Da. În viitorul apropiat văd că veți conversa unul cu celălalt, deci îți va trimite mesaj sau tu vei trimite mesaj. Vor fi niște discuții poate ușor în contradictoriu, poate să însemne și o energie de împăcare. Dar pentru alții văd că urmează o perioadă în care va fi nevoie să vedeți totul clar. Parcă e ca o negociere aici care se petrece. Va fi nevoie să vă împărțiți amândoi între casă și loc de muncă, între două case, între două persoane. Hai să vedem tu cum vei fi. Aici avem cavalerul de bâte. Probabil veți, nu știu, parcă sunteți fiecare în locuri diferite. Monedele vorbesc despre lucruri fizice, practice, deci poate sunteți în case diferite. Nu văd neapărat o întâlnire fizică. Pentru unii poate să fie și acest lucru. Dar e ca și cum ați fi în locuri separate. Cavalerul de bâte aici, la baza manifestărilor tale, te găsește cu multă pasiune, mult entuziasm. Văd multă bucurie și parcă abia aștepți să mergi undeva, abia aștepți să faci un anumit lucru. Să vedem cealaltă persoană, 5 de monede. Păi cealaltă persoană în viitorul apropiat, văd aici că poate trece printr-o problemă de sănătate sau printr-o problemă legată de bani. Cartea poate să mai vorbească și despre faptul că acest om în viitorul apropiat poate să se simtă abandonat, poate să se simtă fără putere, chiar lăsat deoparte. Să vedem ce vei simți tu în această poveste. Avem cavalerul de cupe. În această poveste văd că probabil ori vrei să faci un drum către persoana asta, ori aștepți persoana să-ți vină în casă, dar văd multă încântare din partea ta. Cavalerul de cupe vine cu o propunere de dragoste sau vine cu o propunere importantă pentru sufletul tău sau pentru sufletul unei persoane dragi ție. Da? Multe emoții văd din partea ta. Pentru tine e de bine, dar cealaltă persoană nu este ok. 4 de monede. Se pare că acest om va renunța la ceva pentru tine, tocmai pentru a se asigura că relația voastră este stabilă. Din ce văd până acum din cărți. Da? Pentru că, uite, el abandonează ceva, lasă ceva în urmă, ia o decizie, pentru că este agitație în viața lui sau în viața ei. Va face în așa fel încât să-ți ofere acele lucruri practice, acele dovezi de care tu ai nevoie.
Și să vedem ce vei gândi tu în legătură cu situația asta. Și avem Regina de Cupe, foarte frumos. Mai văd aici o legătură cu o zodie de apă, Rac, Scorpion, Pești. Regina de Cupe vine și îți spune despre faptul că tu vei trăi niște emoții foarte puternice alături de acest om în viitorul apropiat. Poate chiar îți vei exprima iubirea, te vei simți mulțumit, împlinit, te vei simți bine. Da? Și hai să vedem ce va gândi cealaltă persoană. Cavalerul de monede. Acest om, să știi că va trece prin niște probleme care îl vor determina să se așeze cu picioarele pe pământ, să conștientizeze cu adevărat unde este, da? Cu cine este. Cartea vorbește despre o persoană pe care tu te poți baza, vorbește despre o persoană care merge încet și sigur către tine, care îți oferă practic o dovadă. Mai văd aici faptul că acest om se pregătește să facă un drum către tine. Da? Lucrurile se schimbă destul de mult, dar vreau să văd totuși ce anume va determina această schimbare. Chiar sunt foarte, foarte curioasă. Vreau să iau o carte din acest tarot și apoi vreau să îți ofer și mesaje din partea îngerilor, mesaje romantice. Ce va determina schimbarea, da? Un drum. Un drum și ceva legat de o femeie. Un drum și o femeie, da? Călătoria unei persoane sau ceva legat de o femeie de la drum. E vorba de o bucurie mare, da? Și uite, poate să însemne și un final. Deci se încheie ceva. Să vedem ce se încheie. Foarte interesant. Se finalizează ceva legat de niște probleme. Mai extrag o carte. Deci e vorba de un drum care apare, da. Un drum și care vezi că vine și cu o suferință pentru o casă, pentru o instituție, niște decizii. Dar văd aici un succes material pentru cineva, un succes legat de bani. Hai să vedem, așa cum am promis, mesaje din partea îngerilor, mesaje romantice, ce trebuie să știi tu în acest moment. Hai să vedem ce sfat primești tu, ce sfat primește cealaltă persoană și să vedem ce ne spun îngerii despre relația voastră. Au sărit multe cărți, pentru tine a ieșit deja o carte. Cealaltă persoană are multe lucruri de învățat. Să știi că simte relația mai intens decât o simți tu. Asta pot să văd. Bun, pentru relație și să vedem pentru cealaltă persoană. Bun. Pentru cealaltă persoană îi se spune așa că trebuie să acorde o mai mare atenție steagurilor roșii. Adică această persoană este atenționată. Trebuie să fie foarte atentă la semnele care apar, mai ales la atenționările pe care le primește din partea ta, dar și la semnele care apar din partea Universului. Pentru că tu ești trimis în viața acestui om ca să-l salvezi dintr-o situație. Pentru tine, ție ți se spune să ai încredere, da? Situația îți cere să ai credință, să ai încredere în acest om. Asta ți se spune. Și pentru voi, uite, o lună de miere, o vacanță împreună sau o seară frumoasă petrecută împreună. De ce nu? Ți se spune să te bucuri de sărbătoarea timpului petrecut împreună. Foarte frumos. Deci, poate să fie vorba, da, chiar de o călătorie, de un drum, de o mutare. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu îți mulțumesc pentru atenție. Nu uita să te abonezi, să apeși clopoțelul, apasă butonul de like, funcții gratuite pentru toți și de asemenea te invit cu drag la o altă citire dacă vrei să mai vizionezi, dar te invit cu drag și la previziunile pe zodii de pe celălalt canal de YouTube. Dacă ești interesat, ți-am lăsat link în primul comentariu postat de mine. Te îmbrățișez cu drag și îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.